stare de urgență instituită în Republica Moldova la începutul războiului din Ucraina se va încheia la sfârșitul acestei luni și cel mai probabil nu va fi prelungită. Declarația a fost făcută de premierul Dorin Recean în cadrul unei emisiuni de la un post privat de televiziune. Potrivit prim-ministrului, în perioada stării de urgență, autoritățile au creat suficiente mecanisme și au introdus suficiente modificări în legislație pentru ca țara noastră să facă față situațiilor de criză. Guvernul lucrează acum pentru a se asigura că nu prelungim starea de urgență. În acest timp am făcut modificările necesare în legislație pentru ca executivul să poată acționa în situație de urgență prin alte mecanisme și alte pârghii care sunt deschise pentru control parlamentar. Societatea ne-a cerut acest lucru și Parlamentul ne-a cerut. Am pregătit deja întregul cadru legislativ. Cred că până la sfârșitul lunii decembrie vom avea timp să facem totul. Potrivit prim-ministrului, chiar dacă starea de urgență nu va fi prelungită, posturile de televiziune a căror licențe au fost suspendate nu vor reîncepe să difuzeze. Recean dă asigurări că există mecanisme care să împiedice televiziunile respective să mai activeze. Dorin Recean a mai spus că în această săptămână vor fi făcute și alte modificări la legislație menite să răspundă unui șir de provocări chiar și în afara stării de urgență. În Republica Moldova a fost instituită starea de urgență pentru prima dată în data de 24 februarie, atunci când Rusia a invadat țara vecină Ucraina, iar de atunci a fost prelungită de mai multe ori.